bolnav, iar Iisus, auzind, a zis: această boală nu este spre moarte, ci pentru slavă lui Dumnezeu, ca prin ea Fiul lui Dumnezeu să se slăvească. Și iubea Iisus pe Marta și pe sora ei și pe Lazar. Când a auzit deci că Lazar este bolnav, Iisus a rămas 2 zile în locul în care era. Apoi a zis ucenicilor să mergem iarăși în Iudeea. Ucenicii au zis: Învățătorule, acum căutau iudeii să te ucidă cu pietre, iar tu iarăși te duci acolo? A răspuns Iisus: nu sunt oare 12 ceasuri într-o zi? Dacă umblă cineva ziua, nu se împiedică, pentru că el vede lumina acestei lumi, iar dacă umblă cineva noaptea, se împiedică, pentru că lumina nu este în el. A zis acestea, iar după aceea le-a spus: Lazar, prietenul nostru, a dormit, mă duc să-l trezesc. Deci au zis ucenicii: Doamne, dacă a dormit, se va face bine. Iar Iisus vorbise despre moartea lui, iar ei credeau că vorbește despre somn, ca odihnă. Însă atunci Iisus le-a spus lor pe față: Lazar a murit. Și mă bucur pentru voi ca să credeți că n-am fost acolo, deci să mergem la el. Însă Toma, care se numește Geamul, a zis celorlalți ucenici: să mergem și noi și să murim cu el. Deci venind Iisus, l-a găsit pe Lazar pus de 4 zile în mormânt. Iar Betania era aproape de Ierusalim, ca la 15 sadi, și mulți dintre iudei veniseră la Marta și Maria ca să le mângâie pentru fratele lor. Deci Marta, când a auzit că vine Iisus, a ieșit în întâmpinarea lui, iar Maria ședea în casă. Și a zis Marta către Iisus: Doamne, dacă ai fi fost aici, fratele meu n-ar fi murit. Dar și acum știu că oricâte vei cere de la Dumnezeu, Dumnezeu îți va da. Iisus i-a zis: fratele tău va învia. Marta i-a zis: știu că va învia la înviere în ziua cea de apoi. Și Iisus i-a zis: eu sunt învierea și viața. Cel ce crede în mine, chiar dacă va muri, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri în veac. Crezi tu aceasta? Zisa lui: da, Doamne, eu am crezut că Tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care a venit în lume. Și zicând aceasta, s-a dus și a chemat pe Maria, sora ei, zicându-i taină: Învățătorul este aici și te cheamă. Când a auzit aceea, s-a ridicat de grabă și a venit la el, și Iisus nu venise încă în sat, ci era în locul unde îl întâmpinase Marta. Iar iudeii care erau cu ea în casă și îi spuneau cuvinte de mângâiere, văzând pe Maria că s-a ridicat de grabă și a ieșit din casă, au mers după ea, socotind că a plecat la mormânt ca să plângă acolo. Deci Maria, când a venit unde era Iisus, văzându-l, a căzut la picioarele lui, zicându-i: Doamne, dacă ai fi fost aici, fratele meu n-ar fi murit. Deci Iisus, când a văzut-o plângând și pe iudeii care veniseră cu ea plângând și ei, a suspinat cu Duhul și s-a tulburat într-o sine. Și a zis: unde l-ați pus? Zisau lui: Doamne, vino și vezi. Și a lăcrimat Iisus. Deci ziceau iudeii: iată cât de mult iubea. Iar unii dintre ei ziceau: nu putea oare acesta care a deschis ochii oricului să facă așa ca și acesta să moară? Deci, suspinând iarăși, Iisus într-o sine a mers la mormânt. Și era o peșteră și o piatră era așezată pe ea. Iisus a zis: ridicați piatra! Marta, sora celui răposate, a zis: Doamne, deja miroase că este a 4-a zi. Iisus i-a zis: nu ți-am spus că dacă vei crede, vei vedea slava lui Dumnezeu? Au ridicat deci piatra, iar Iisus și-a ridicat ochii în sus și a zis: Părinte, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Eu știam că întotdeauna mă ascult, dar pentru mulțimea care stă împrejur, am zis ca să creadă că Tu m-ai trimis. Și zicând acestea, a strigat cu glas mare: Lazare, vino afară! Și a ieșit mortul, fiind legat la picioare și la mâini cu fâșii de pânză, iar fața lui era înconjurată cu mahramă. Iisus le-a zis: dezlegați-l și lăsați-l să meargă. Deci mulți dintre iudeii care veniseră la Maria și care văzuseră ce a făcut Iisus, au crezut în el.
am ajuns și în sâmbăta lui Lazar, o zi în care bisericile erau de obicei pline de cei care mai făceau ultimele parastase înainte de Paști. Iată-ne acum foarte puțini, un parastas, două și foarte mulți stând acasă. Însă, deși sunt condițiile altfel decât eram noi obișnuiți să le avem, ziua, sâmbăta lui Lazar, nu și-a pierdut din semnificație. Din contră. Ce este sâmbăta lui Lazar? Ieri, la decernia dinaintea acestei zile, respectiv la liturghia Darurilor înainte sfințite, am cântat la strană un imn pe care o să-l citesc și eu acum în parte, ca să vedeți că, de fapt, această zi se află la un prag. Săvârșind 40 de zile, cele de suflet folositoare, să strigăm: bucură-te, cetate Betanie, partea lui Lazar, bucurați-vă, Marta și Maria, surorile lui, că mâine vine Hristos să învieze cu cuvântul pe fratele vostru cel mort, al cărui glas, auzindu-l amarnicul și nesățiosul ea, cutremurându-se de frică și suspinând foarte tare, va slobozi pe Lazar legat cu înfășurăturile. Săvârșind 40 de zile. Deci ieri vine, în a 6-a săptămână a Marului Post, s-au venit 40 de zile de post. Ce vine după aceasta, începând cu această zi, este ceva nou. Este tot post, chiar un post mai aspru, începând de luni, dar este un drum, un altfel de caracter. Până ieri ne-am avut pe noi în centru. Până ieri a fost postul de pocăință. Până ieri a fost acest gând al faptului că facem post pentru a învăța pocăință. Ne pocăim ca să avem, să primim iertare de păcat. Acest post, acest drum al postului s-a încheiat. Ceea ce începe astăzi este ceva nou, și anume încercarea de a-L contempla pe Mântuitorul Iisus Hristos pe drumul Calvarului, încercarea de a ne pune pe noi ca urmași ai lui Hristos deoparte și de a vedea în ce măsură putem noi să înțelegem, în ce măsură putem noi să trăim după măsură omenească acest drum al Calvarului, al crucii și al Mântuitorului Iisus Hristos. Acest lucru începe astăzi. Deci, sâmbăta lui Lazar este la un prag. Este la un prag pe care noi, din punct de vedere liturgic, îl consemnăm și am putea vorbi mai mult despre acest lucru. Două lucruri aș vrea să vorbesc, să consemnez astăzi despre acest episod pe care Sfântul Evanghelist Ioan îl descrie deosebit de frumos. În primul rând, ce avem aici? Avem o familie îndoniată, cu două surori, al căror frate a murit. Și avem pe Mântuitorul care întârzie, nu este prezent la mormântare, ei și mormântau morții în acea zi. Deci sosește întârziat și le găsește pe aceste două îndoniate, dar nu le găsește singure. Noi, din experiența noastră, știm că, de obicei, după înmormântare, oamenii se cam risipesc. Este înmormântarea, este pomană, de multe ori durează masa de pomană mai mult decât înmormântarea. Și e frumos că există acest caracter social al mesei de după înmormântare. Dar după aceea, familia îndoniată rămâne, de fapt, singură. Mai de un telefon, oamenii merg la mormânt, dar rămân singuri. Este interesant că în acest episod Sfântul Evanghelist Ioan pune foarte mult accent și pe acest personaj colectiv, iudeii care veniseră să le consoleze, să le mângâie cu Marta și Maria. Marta și Maria nu sunt singuri iubiți credincioși. Se datorează asta unei culturi de coeziune socială, de compasiune care aveau ei atunci și noi am pierdut-o, că e clar că am pierdut-o. Sau faptului că Lazar era
atât de cunoscut și de iubit de oameni, Sfântul Ioan lasă să înțeleagă acest lucru, încât moartea lui cauzase un fel de treabă, un fel de în popor. Ambele explicații, eu aș vrea să posibil, eu aș vrea să mă leg mai mult de prima, și anume ideea pe care Sfântul Ioan o accentuează că acești oameni vin să le mângâie pe Marta și pe Maria, în casa lor. Noi am pierdut acest lucru, mai ales când vorbim de această criză a epidemiei de coronavirus, vedem că pentru noi moartea riscă să devină o cantitate, o cifră. Omul până acum, omul modern, occidental, a tabuizat moartea. Moartea nu mai exista. Murea omul, bagi la frigider și te mai întâlnești pe el în ziua mormântării. Nu poți să-l plângi. Și vezi atunci un sicriu închis. Acum, dintr-o dată, moartea dă năvală din nou în mass media, ca la un război, pentru că există acest impact al știrii despre moarte, însă noi nu avem instrumentele necesare de a face față realității morții și realității oamenilor dureați. Și pentru noi moartea este o cifră. Ne minunăm sau ne mirăm câți oameni au mai murit în Spania, în Italia, în America. Vedem cine credea că va vedea grob comun în Europa. Această imagine tulbură. Ne tulbură, dar pe de altă parte, puțin egoist zicem, totuși, eu sunt bine. Slavă Domnului, am închis ușa, merg la magazin cu mască, aici în Austria e bine, adică există pe de altă parte un sentiment de impresionare că iată moartea mântuie și la nivel cantitativ ne impresionează moartea, dar moartea fiecărui om din aceștia 800 care mor în Spania sau 1000 în Franța și mai departe, moartea fiecărui credincios în fața lui Dumnezeu este o taină și o realitate unică. Ea nu poate fi băgată într-o cifră. Deci noi, pe de altă parte, trebuie să învățăm să redescoperim o cultură a durerii pentru ceilalți. Adică să simțim că așa cum Hristos vine să învie pe Lazar, nu neapărat pentru că era prieten cu Lazar, nu-i face lui un favor, ci în primul rând datorită acestei dureri colective trăite pe care El ne spune Sfântul Evanghelist Ioan, a lăcrimat Mântuitorul Iisus Hristos când? Când a văzut durerea lui. Nu lăcrimează de faptul că a murit Lazar, ci lăcrimează datorită durerii oamenilor. Deci durerea oamenilor strigă pentru Dumnezeu, mai ales când durerea este asumată de mai mulți împreună, durerea devine un strigă și Dumnezeu trebuie să răspundă. Este extraordinară această imagine și în icoana noastră ortodoxă, ca și în reprezentările occidentale, de pildă Giotto, 1300, această imagine a învierii lui Lazar este una publică, sunt mai mulți acolo. Este Mântuitorul, sunt oameni, în jurul mormântului, este un eveniment care cuprinde o întreagă societate. Deci trebuie, pe de o parte, să învățăm această coeziune în durere, pe de altă parte, trebuie să înțelegem că doar Dumnezeu cunoaște și înțelege și cuprinde taina fiecărei morți, fiecărui om mort în aceste zile și oricând. Pentru noi ei sunt necunoscuți, sunt o cifră, pentru Dumnezeu ei sunt o taină. Gândiți-vă câtă biografie retezată, dar fiecare biografie este o taină. Se află în aceste cifre pe care noi le vedem doar ca cifre. Deci doar Dumnezeu poate să cuprinde, iubiți credincioși, taina vieții și a morții fiecare dintre noi. Și Biserica vine cu un răspuns, tocmai pentru că noi ca oameni nu putem să-i cuprindem pe toți, așa zicând cu sufletul, dar îi putem cuprinde în slujbe, în liturghie. Biserica noastră are această cultură a cultului morții, adică tradiția de rugăciune dinainte de moarte, la mormântare, parastase și mai departe. Ce facem noi acum, mă întreb eu, că și acest lucru nu mai e posibil? Cimitirele în România sunt închise. Parastasele nu se pot face. Un preot care face săracul un parastas în curtea bisericii este amendat. Unde am ajuns? Când și această punte de legătură, această mână întinsă pe care biserica o dă către fiecare om de a-l consola liturgic. Este o mângâiere liturgică pe care biserica o face de 2000 de ani prin această practică
a slujbelor de după moarte, dar ceea ce numim noi parastase și pomeni, nu sunt doar o tradiție socială, ci ține de această tradiție a unei consulări liturgice. Dacă noi iau și pe asta, ce facem? Ne gândiți la atâtea familii îndoniate, care acum nu au nici măcar consolarea unui parastas? Cei care, desigur, au această răspire în Sfântul. Ăsta a fost primul aspect. Al doilea aspect, mai pe scurt, pentru că vreau să vă și mâine despre el. Și anume, iubiți credincioși, Mântuitorul nu se oprește doar la a lăcrăma, ci a consola. El face un gest în urma rugăciunii pentru Dumnezeu Tatăl, mulțumim lui Dumnezeu Tatăl, de a-L învia pe Lazar, cum? Prin cuvânt. De aceea ne spune și cântarea aceasta, că prin cuvânt, auzind iadul cuvântul tău, s-a cutremură. Prin cuvânt. Unde îl învie pe Lazar? Spre ce îl învie pe Lazar? Îl învie spre viața pământească. Îl readuce practic în viață. Este o mare deosebire între învierea lui Lazar, care este o înviere, așa zic, vindecătoare, de a readuce la o viață muritoare, pământească, a-l reda prietenilor și surorilor sale, și învierea care se va petrece mai târziu, adică pentru noi liturgii, peste 7 zile, învierea lui Iisus Hristos, învierea cea din morți spre viață veșnică. Sunt două lucruri total diferite. De aceea noi în liturghia Sfântului Vasile cel Mare spune că Mântuitorul Iisus Hristos a făcut începătură celor adormiți, întâi născut din morți. Nu Lazar. Deci nu Lazar este înainte de lui. Lazar se trezește din moarte la o viață pământească, dar și Lazar va muri la un moment dat. Hristos însă este Cel care deschide nouă o înviere mare de mântuire, o înviere care înseamnă biruința morții și deschiderea spre o viață veșnică. Nu readucerea la o viață pământească. Ne-am dorit toți acum. Gândiți-vă când se va fabrica și se va acest vaccin sau o medicație pentru coronavirus. Acum toți încearcă, este o frenezie a căutării și toate centrele de cercetare încearcă. Aproape că ne punem toate nădejdele în acest vaccin sau acest medicament care trebuie să apară. Și toți ne promit că apare și sigur va dura. Este nădejdea într-o rezolvare a problemelor în această viață, pentru această viață. Ca oamenii să nu mai moară sau dacă se îmbolnăvesc, să poată fi readuși la viață normală. Este nivelul lui Lazar, înțelegeți? De aceea floriile, întâmpinarea Domnului Ierusalim este reacția oamenilor pentru că l-au văzut pe Mântuitorul Iisus Hristos că l-a înviat pe Lazar. Ne spune Sfântul Ioan Evanghelist. Că l-au întâmpinat la Ierusalim și pentru că auziseră că l-a înviat pe Lazar. Deci este o reacție de bucurie și de mulțumire pentru faptul că Dumnezeu ne poate reda viața pământească. Ne poate vindeca așa. Mântuitorul nu vrea să rămână în acest lucru. De aceea, Sâmbăta lui Lazar este un început, nu este un sfârșit. Înțelegeți? Noi acum începem cu Sâmbăta lui Lazar, vedem că Mântuitorul are putere asupra bolii și asupra morții și de a duce oamenii înapoi în viața pământească, însă El nu este Mântuitor datorită acestui lucru. El este Mântuitor prin faptul că începe din Duminica Florilor un drum de singurătate, de suferință, de cruce, de moarte pentru noi și El însuși merge în moarte. Nu doar din exterior cheamă prin cuvânt pe oameni din... Așa au făcut și unii profeți, așa l-am venit și pe alți oameni, nu? Ai Vechiului Testament care au adus înapoi în viață pe alți oameni. Este învierea prin cuvânt. Mântuitorul ne dă un nou drum și anume învierea prin faptul că El merge, El intră în mormânt și acolo biruie iadul pentru vecini. De aceea noi începem drumul acesta știind că Mântuitorul nostru ne izbăvește și pe noi, indiferent dacă ne bolnăvim mâine și murim poimâine, indiferent de faptul că acum mai trăim 50 de ani sau doar 10 sau câteva luni, indiferent de acest lucru, perspectiva creștină este a faptului că murim știind că în moarte ne întâlnim cu Cel care a primit moarte, adică cu Hristos. Hristos a înviat, Dumnezeu să ne ajute. Amin.